Hei, salutare lume, bun găsit la nou vlog. Astăzi vă voi arăta Flash Score. Da, și nu este un virus, pentru ce este important. De ce este așa, mă rog. Da, îi scrie fotbal sus. Dați pe liga 1 și vedeți dați clasament. Și vă dau un viitor, 2 stea și să le arăt tot. Un grup de trândănare, grup gambina, grup principal. Apăsați pe principal, așteptați și o să vă dea pe locul 1 FC Viitor, pe 2 Steaua, 3 Astra, 4 Craiova, 5 CFR, 6 Dinamo, 7 Gaz Metan, 8 FC Botoșan, 9 FC Voluntară, 10 CSM Iași, 11 Concordia Chiajna, 12 Bandurii Târgu Jiu, 13 Poli Timișoara și 14 Asea Târgu Mureș. Și scrieți aici rezultate și vedeți. Astra Giurgiu, FC Botoșani. Apăsați pe meci. O să vă apară așa. Și uitați. Tincu a luat galben și ăsta în timpul Budescu a venit cu un gol în minutul 55. 77 Belu Iordache. Da, și bus. Aici și așa n-a marcat nimic. Niciun gol, stați să mă arăt ce gol. Ne-am făcut până dar se Craiova. Dați, vă dă la Adin, în Craiova, penalti, cine Slatinski, Mihai penalti, nu știu, în Pâmpăluța, i-am văzut să utilizez Vladachi. Și să vă arăt ceva. Meciul. Stați. Deci dați aici. Da, rezultate. Steaua București, Cazmetan Media. Salibek, a dat cote, lansamente, uitați, Dinamo București, 2-0, Bandurii Târgu, Dinamo Steaua București. 4-1 tot. Cine să-mi scrie în comentarii, bă, să stăliți. Și dacă nu găsiți aplicația asta, să vă dau eu în descriere. Da. Și asta a fost aplicația. Pa!